Bună ziua tuturor! Sunt Cornel Chioaru, Territory Manager pentru Sky Agriculture pentru România și Moldova. Astăzi vreau să vă urez bun venit în familia mașinilor de împrăștiat îngrășăminte din familia Sky. Suntem o companie care avem o istorie destul de îndelungată, 90 de ani de experiență în acest segment și oferim în acest moment pentru toți fermierii o gamă diversificată de distribuitoare, pornind de la varianta DX20 de la 900 de litri până la varianta cea mai mare X50 Plus 4200 de litri. Suntem un distribuitor, un producător care are un sistem unic de distribuție al îngrășământului, de plasare al îngrășământului prin controlul punctului de cădere al îngrășământului pe disc. Varianta mecanică este cu reglaj foarte simplu, se ajustează coeficientul de curgere și punctul de cădere al îngrășământului pe disc, asigurând un patent de împrăștiere cât mai exact și cu acuratețe foarte mare, pentru că știm astăzi noi suntem într-o situație economică complexă, iar prețul amendamentelor și al îngrășămintelor a crescut foarte mult. De aceea, precizia contează. Fratele mai mare, familia DX30, cu o capacitate de până la 3200 de litri, cu o rază de arugare până la 30 de metri. Diferența o constă în faptul că avem întotdeauna, prin sistemul electric, avem un control foarte sigur și de o acuratețe maximă asupra punctului de cădere al îngrășământului pe disc, lucru care ne asigură o distribuție uniformă pe toată lățimea de lucru a mașinii, cât și o acuratețe foarte bună dacă vorbim de împrăștierea la marginea de câmp, în apropierea fluviilor, apelor, pentru a conserva, asigura o bună calitate a naturii. Sistemul de reglaj este foarte simplu, doi actuatori reglați electric pentru cele două distribuitoare. Mașina este o mașină isobas, poate să administreze îngrășământ în funcție de hărțile de la recoltare, hărțile de la apia și asta ne asigură o acuratețe și o precizie foarte bună. Următorul echipament pe care vi-l supun atenție este fratele mai mare, X5 Plus Econov Speed Control. Este un echipament complex care poate asigura beneficii în ferma dumneavoastră prin economia pe care o faceți la îngrășământ, prin acuratețea în distribuție pe unitatea de suprafață. Este o mașină care poate să facă singură reglajul electric, atât în funcție de cantitatea dorită, în funcție de viteza de înaintare, și avem de asemenea un control eficient prin acest topogan de cădere, un control eficient asupra lățimii de împrăștiere. Un lucru foarte important îl reprezintă faptul că mașina este dotată cu acest tip de lamelă de distribuție Epsilon, care asigură un patent de împrăștiere cât mai uniform și cât mai compact. La final aș vrea să vă spun câteva lucruri despre partea electronică a mașinii. Toate mașinile din portofoliul Sky sunt mașini isobas cu sistemul de speed control, sistem patentat de către Sky Agriculture, care asigură o imprimare cât mai exactă a patentului de împrăștiere în funcție de viteza de înaintare. Al doilea lucru foarte important îl reprezintă controlul asupra punctului de cădere al îngrășământului pe discul de împrăștiere, ceea ce ne asigură acuratețea necesară pe toată lățimea de lucru. Panoul de control este foarte ușor de manageriat, ușor de înțeles și foarte important, toate mașinile sunt isobus,
și sunt compatibile cu aproape toată gama de tractoare din piață. Opțional, pentru confortul operatorului, poate fi dotat cu acest joystick, ceea ce ușurează foarte mult lucrul operatorului în câmp. Pentru varianta de X, de asemenea, mașinile sunt în sistem Econov, știu să facă închidere pe 12 segmente, lucru care ne asigură o calitate foarte bună al distribuției îngrășământului. De asemenea, în funcție de hărțile pe care dumneavoastră le aveți, se poate face rată variabilă pentru a îmbunătăți performanțele îngrășământului, respectiv pe sola dumneavoastră. Un lucru foarte important și este bine de știut este aplicația SARA, care ne conferă toate informațiile legate de tot portofoliul de utilaje din familia Sky. Important aici avem și aplicația Fertitest, în care ne sunt furnizate toate informațiile necesare pentru a putea regla și ajusta mașina singur. Un lucru foarte important de menționat este faptul că oferim garanție extinsă, 7 ani pentru vopsea, pentru buncărul de bază. Mulțumesc frumos!